fraților, am intrat pe Minecraft, pe server. Dar ce frumos e skin-ul ăsta. Ăsta e skin-ul meu de pe Roblox. Nu știu ce face aici. Cineva a explodat zona. Nu știu cine, dar nu știu ce s-a întâmplat. Și ce cu casa asta? What? Nu știu. Păi, bă! Bă, n-am totemul în mână și mor. Ce s-a întâmplat? Și-a explodat și cu TNT. Și David a primit bani. Ownerul. Ce s-a întâmplat, mă, cu serverul? Nu știu, îmi ziceți voi în comentarii, poate ce trebuie să fac. Că-s hackerul serverului, nu-s ownerul. Îs hackerul. Ziceți-mi și mie în comentarii ce ar trebui să fac ca să readuc serverul.